dimineața. Ce faci aici? Nu poți să fii aici. De ce nu m-ai sunat? Cum ai intrat? Cine te-a lăsat să intri? Tot supărată ești? M-ai gonit ca pe o potaie, Am ești făcut afară. asta ca să te calmezi, început să-ți faci o criză pe acolo. Da, aia. Tu ce dracu vrei acum? Îmi fac griji pentru tine, n-am voie? Nu, n-ai voie. Pleacă! Am crezut că mă înțelegi. Vreau să-ți explic ce s-a întâmplat. Trebuia să o sacrific pe Constanț ca să obțin ce vreau. Afacerea lui Damian, acum e a noastră. Nu așa, înțelegi? Am crezut că tu mă înțelegi. Nu te înțeleg. Pleacă odată! Dacă plec, nu mă mai întorc. Și ce treabă am eu? Du-te! Tu ești ca mine, Alexia. Nu e adevărat. Nu pot să o sacrific pe Nana ca să ne fie nouă. Bine, ai înțeles? Ești un monstru! Pe Ana, care era în mașină cu o femeie însărcinată, Taci. nu? Cine-i monstru, cu Taci. adevărat? Taci, Alex! Cine-i monstru? Uite-te în oglindă. Uite-te la tine, Alexia. Ce vezi? Ha? Nu-ți place ce vezi, nu? Ești un monstru, asta ești. Înțelegi?